Băi, Tibi, nu te juca cu Honda, că Honda e Honda. Doar un call start îți dau. S-a terminat, am câștigat. Bă, Cosmin, știi vorba aia, ai n-ai mingea, tragi la poartă. Și așa cum scrie pe parbrizul meu, move over. Așa că hai să facem call start la Fordul meu Focus RS cu evacuarea stoc. Dar stai că l-am și pe ăsta micu, adică ăsta de aici. Ăla micu de fapt e tasul.